La asta nu v-ați așteptat. Am promis că o să o fac și pe asta. Uite că a venit momentul. Hai mă! Tot ce cere viața este să fii asumat, să vezi lucrurile pe față așa cum sunt de fapt. Încearcă să fii deștept, corect, nu arogant. Oricum vei face, viața te va trage și în căcat. Bazează-te pe tine până la sfârșit. Nimic în viață nu e sigur, asta ți-o promit. Și credem, e mai bine să fii pregătit. Sau poți să fugi la mami și să spui că ești falit. Sudoare și nu pierdu-te toate cu un singur scop: să fac muzică bună pentru golanii de la bloc. Mă văd departe, frate, primul loc în top. Ambiție și curaj, de-aia haterii n-au loc. Vin peste voi grămadă, mai rău ca și o ambuscadă, cu versuri din inimă, frate, direct din stradă. Ai grijă ce zici, ar putea să doară, dar dacă nu mă crezi, ne vedem direct la scară. Nu o să-ți placă. O dau pe față, nu pe fețe, sătule, atâtea zdrenți, atâția oameni fași care m-au lăsat rece, care și-au făcut terenul înainte să plece. Oricum nu mai contează, au avut ce să învețe. Chiar și acum le văd zâmbetul pervers pe fețe, cu gândul la ei închin o bere rece. Familia este darul meu, iertați-mă, ăsta sunt eu, tovarășii care m-ați susținut mereu. Aveți un loc special în sufletul meu. Vă spun așa în încheiere, corectitudinea în viață înseamnă avere. Eu sunt Sami, mi-a făcut plăcere. Vă salut cu toată stima și vă spun la revedere. Am ieșit. Pune-o pe repeat, frate, știu că-ți place.